Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată, în sfârșit, să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru o perioadă, e adevărat, mai scurtă, 8 până pe 12 iulie. Mulțumesc pe această cale tuturor abonaților mei care au avut răbdare și au înțeles că lipsa mea este justificată pe deplin. Niște probleme medicale la ochi m-au făcut să lipsesc, dar nu am vrut să pierdem chiar toată săptămâna, așa că sunt aici lângă voi cu această nouă lectură și chiar pentru această mică perioadă din această săptămână. Așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, încă o dată vreau să le mulțumesc tuturor pentru răbdare, pentru sprijin, pentru susținerea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragilor. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem ce este important de știut pentru voi, dragilor din Capricorn, în această perioadă 8-12 iulie. Ia să vedem ce este important de știut. Clar că loialitatea este un lucru important pentru voi. Foarte interesant. Aveți și un dram de noroc. Haideți să le deslușim un pic. Da? Dragii mei, voi se pare că sunteți, ori aveți o persoană lângă voi care vă aduce un suport constant sau voi la rândul vostru sunteți un suport constant față de cineva. Această perioadă pentru voi ne arată o realitate și o prietenie sinceră. Aș putea vorbi de cineva, un prieten, o prietenă adevărată, un partener de încredere sau chiar, de ce nu, și un animăluț de companie care vă dă ceva anume. Simțiți că e acolo când aveți nevoie de el sau de ea. Cert este că sunt anumite energii care rămân aproape de voi chiar în mod constant și chiar și atunci când poate nici măcar nu vă doriți să fie lângă voi, totuși e acolo, e cineva sincer, e cineva care într-adevăr poate să poarte această titulatură de prietenie adevărată. Pe de altă parte avem o acțiune importantă, o libertate de mișcare, de a acționa. Se pare că sunteți energii, sunteți foarte determinați să avansați. Se dorește aveți această dorință să fiți independenți, să puteți să vă mișcați liber, să faceți niște schimbări în viața voastră, să aveți un progres, mai ales dacă vorbim de muncă sau de un obiectiv personal. Cert este că veți acționa cu foarte multă hotărâre, dar și cu foarte multă noblețe. Iar lucrul ăsta vă poate aduce într-adevăr și cu un dram de noroc o reușită materială. Acum, că tot vorbim de noroc, se pare că la voi finanțele, prosperitatea, norocul de bani poate aduce niște câștiguri, unele mici, altele mari, dar binevenite, sau situații legate de resursele voastre materiale. Eu aș spune că e ceva legat ori de bănci, ori de, nu știu, anumite instituții care în general se ocupă cu
partea asta financiară sau pur și simplu niște oportunități care vouă să vă aducă un câștig. Așa că, de asemenea, aici trebuie să mai completez un lucru. Dat fiind și aceste energii, poate că dorința voastră este să vă independizați din punct de vedere material, lucru care sunt șanse să fie posibile. Totuși, această sumă de bani, acest câștig, asta nu înseamnă acum, mamă, dacă bag la loto m-a rupt. Posibil să fie, dar imaginați-vă că la cât se uită la acest clip, cum ar fi, nu? Poate să fie un câștig mic, poate să fie un câștig mai mare. Important este ce faceți cu acest câștig, pentru că totuși această carte mi-arată și energia asta de a da cu ei, în stânga și în dreapta. Așa că totuși gestionați înțelept acest câștig sau această reușită, mai ales pe planul ăsta financiar. Haideți să vedem acum și ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 8-12 iulie. Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Avem spânzuratul, pusnicul, ce interesant, un 5 de bâte, mare grijă în relație, și un 5 de spade, chiar și pentru cei singuri. Lucrurile importante să știți că vor avea loc mult pe partea de muncă și de bănuți, din câte văd eu aici. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, spânzuratul pentru dragii mei din Capricorn, perioada 8-12 iulie. Opa! E cineva care se ascunde de voi, dragilor, și care nu vrea să stați așa, că s-a dus. Da, cineva din Berbec. Hai să mergem mai departe și dezbatem după. Pusnicul, te rog, clarificăm pusnicul pentru dragii mei din Capricorn. Clarificăm 5 de bâte. Clarificăm 5 de spade. Și clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem. Pe partea muncii avem spânzuratul. Ce ne spune? Păi ne spune că e posibil ca uneori voi trebuie să faceți o pauză înainte de a continua, nu știu, un proiect, să vă opriți un temporar, cel puțin, să regândiți modul în care priviți o problemă legată de muncă, să nu forțați lucrurile și să analizați situația dintr-un alt unghi, dintr-o altă perspectivă, o perioadă în care lucrurile, din punctul ăsta de vedere profesional, se pare că nu avansează rapid. Probabil că așteptați încă o aprobare, un răspuns important de la o persoană cu autoritate, care poate sau nu să aibă legătură cu zodia Berbec. Cert este că poate și această întârziere e cauzată de această energie. Este cineva posibil care are un anumit statut, care are o anumită putere de decizie și, în general, are anumite priorități, are un anumit calendar de lucru, are o anumită listă de acțiuni. Acum,
posibil să fie cineva foarte autoritar, foarte rigid și care uneori poate impune niște reguli fără să cam țină cont și de ce gândesc ceilalți. Și de aici probabil și acest mic blocaj, această mică stagnare într-o situație, problemă legată de muncă. Dar oricum vă ajută foarte mult pentru că începeți să, odată ce priviți situația respectivă dintr-o perspectivă cu totul nouă, acest lucru vă poate ajuta să înțelegeți mai bine situația sau chiar să și găsiți, de ce nu, o soluție după toată această perioadă. În ceea ce privește bănuții, avem pusnicul. Pusnicul reprezintă, este, să zicem așa, guvernat de către zodia Fecioară și Mercur implicit. Pe partea banilor ne vorbește de o decizie financiară pe care voi o veți lua. Nu va fi una luată așa în grabă, vine după o analiză, vine după o reflexie foarte profundă, veți compara foarte bine opțiunile, veți verifica riscurile înainte de a face poate o investiție, veți aborda sau veți acționa prin metode mult mai sigure, tocmai pentru că vreți să vă protejați resursele. Chiar dacă e vorba de vreun cont de economii, chiar dacă e vorba de o investiție, veți fi foarte prudenți și eu aș spune că vă veți gestiona banii într-un mod cât mai bun. Veți da dovadă de înțelepciune în ceea ce privește banii. De ce? Pentru că ați traversat o perioadă cu acest 4 de spade în care, chiar dacă nu ați avut câștiguri mari, dar v-ați organizat mult mai bine și ați gândit mult mai bine resursele pe care le aveți. V-ați verificat bugetul foarte bine, nu v-ați grăbit și în felul acesta ați reușit să recuperați controlul după o perioadă destul de tensionată financiar, ceea ce nu este deloc rău. Poate de aici vine și această organizarea și cu un dram de noroc vă poate ajuta cu această intrare de bănuți sau cu rezolvarea unei situații financiare. Ce e interesant în relație la voi? Aici avem un 5 de bâte. De unde provine el? Avem de la o decizie, nu știu, zodia Rac sau zodia Gemeni, poate vă spune ceva. Aș zice că în situația voastră, ori voi ați fost prea dependenți emoțional, ori ați evitat o anumită confruntare care, din păcate sau din păcate, pentru că confruntările în general nu prea sunt dorite, dar era necesară. Ați tot evitat să spuneți lucruri pe nume din diferite considerente. Doar că carul deja schimbă un pic energia. Schimbă un pic energia pentru că la un moment dat spui, știi ce, nu mai pot să evit, s-au strâns prea multe și nu mai pot evita. Și atunci toată această hotărâre a voastră și tot, mai ales cei care aveți lună, Venus sau chiar ascendent în Rac și de ce nu chiar și în Gemeni, nu e obligatoriu, da? Dar în special pentru cei care vă regăsiți, aș zice că lucrul ăsta e ca o bombă cu ceas. În momentul în care tot eviți să iei o decizie, tot eviți să discuți anumite lucruri care țin de cuplul vostru, la un moment dat ideea asta, ce-o fi, o fi, poate duce la acest 5 de bâte, apar conflicte, poate nu neapărat mari, mici, dar apar discuții poate legate de planuri, legate de cine are dreptate, de orgoliile fiecăruia. Eu aș spune că singurul lucru bun care poate
ieși din aceste conflicte e acela că voi veți putea avea ocazia să învățați despre cum să gestionați poate anumite tensiuni în relația voastră. Dar asta depinde foarte mult de voi și de ce vă doriți voi, de fapt, de la relația pe care o aveți. Cam aceeași energie se repetă și la cei singuri. Avem un 5 de spade provenit de la un 10 de bâte. Acest 10 de bâte pentru cei singuri îmi vorbește de o perioadă în care voi a trebuit să fiți un pic mai atenți la modul în care voi gestionați relațiile sau o relație din trecutul vostru. Se pare că unii dintre voi chiar posibil să fie evitat anumite conexiuni din cauza grijilor, din cauza presiunilor din exterior și uneori chiar să vă simțiți poate prea obosiți pentru a vă deschide către cineva nou. Eu aș spune că este ceva care se repetă vis-a-vis de cineva poate din trecutul vostru, cineva cu care poate voi ați mai avut o relație. De ce? Pentru că acest 5 de spade îmi vorbește de o perioadă în care apar anumite resentimente. Îmi vorbește de o persoană sau o situație conflictuală care te va provoca posibil să te dezamăgească. E ceva legat de o relație din trecut. O persoană care intervine chiar și emoțional în viața voastră și care vă va provoca, sau situația în sine vă provoacă să vedeți un adevăr pe care la un anumit moment nu ați vrut poate să-l vedeți. 5 de spade, să știți că chiar dacă vine cu această energie tumultoasă, această energie conflictuală, totuși vine să vă învețe o lecție, să vă aducă, vă scoate în prim plan de ce ați avut parte de un eșec amoros. Și, de asemenea, scoate în evidență tendința de a repeta anumite lucruri care nu vă ajută cu nimic, cel puțin în partea asta sentimentală. Adică dacă ar fi să alegem ceva bun din toate aceste lucruri, este că e lecția în sine, pentru că aici se fac niște lucruri care s-au mai repetat. Poate pentru că voi n-ați vrut să vedeți un adevăr evident. Poate și de aici dorința de a fi independenți, de a ieși din acest soi de repetiție. Surpriza perioadei pentru voi vine cu un 9 de bâte provenit de la un 10 de cupe. Aici e chiar foarte interesant. De ce? Normal, 10 de cupe nu este o carte super pozitivă, ne vorbește de împlinire emoțională, de familie, de iubire. Tind să cred că are legătură cu familia în mare parte, poate familia mare sau poate familia din care voi proveniți, pentru că aici apare într-adevăr o conexiune emoțională profundă, poate vis-a-vis de părinții voștri, de frații voștri, surori, bunici, nu știu, în general conexiunile astea de sânge. Apare acest 9 de bâte. În cazul acesta, aș spune că voi încă rezistați, încă sunteți vigilenți, încă încercați să depuneți efort și sunteți perseverenți pentru a rezolva o situație care ține de familie și care va apărea în această perioadă. Apare o situație unde voi, chiar așa, indiferent cât de multe ați făcut până acum, va mai trebui să luptați încă un pic. Dar este ceva legat de familie. De o legătură, o conexiune emoțională foarte profundă cu ori cu cineva din familie, ori cu cineva care pentru voi are o anumită importanță. Haideți să vedem acum și care este mesajul pentru voi, dragilor, din Capricorn.
Puneți o dorință înțelept sau alege înțelept. Avem numărul 44. Mulți ar spune că nu este neapărat un număr maestru. Eu ce pot să vă spun vis-a-vis de acest număr? Că are atât, cum să zic eu, are un arhetip conectat foarte mult cu energia saturniană, cât și uraniană. Este o energie care ne arată stabilitate, disciplină și un caracter practic, perseverent și organizat. Voi sunteți într-o fază de construcție, este arhetipul muncitorului, al lecțiilor de viață și dorința voastră de a avea stabilitate, de a avea o ordine în viața voastră, cum de asemenea sunteți la fel de disciplinați, la fel de organizați și la fel de perseverenți în ceea ce voi vreți să obțineți. Și se pare că există într-adevăr o dorință voastră, nu este una luată la întâmplare, este una pe care ați gândit-o, manifestați-o din suflet și începeți deja să faceți acei pași practici ca acest vis să devină realitate. Bun, dragilor, cam acestea sunt mesajele pentru voi. Încă o dată, mii de mulțumiri pentru răbdare, pentru înțelegere, pentru suport. Până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.